ial răsare luna ca o vatră de jaratic, rumenind străvecii codri și castelul singuratic. Salerurilor ape ce scripesc fugind în ropot, pe de-aparte-n voi coboară tânguiosul glas de clopot. Pe deasupra de prăpăstii sunt zidiri de cetățuie, acățat pietre sure, un voinic cu greu resuie, așezând genunchii și mână când pe un colț, când pe alt colț, au ajuns să rupă gații ruginite a unei bolți. Și pe-a degetelor vând fură în etapul tăinuit, între un dezidul negru, într-un arcan cremenit, ci prin flori între țesute, printre grații luna moale, spicioasă și smerită și-au vărsat razele sale. Unde ajung parvăruite zid podele ca de cridă, pe unde nu părea că umbră cu cărbunei zugrăvită, iar de sus până în podele un paine împrins de vagă, a țesut subțire pânză străveșie ca o mreagă. Tremurând ea licurește și se pare a se rupe, încărcată de o bură, de un colp de pietre scumpe. După pânza de paine îndoarme fața de împărat, înecată de lumină e întinsă în crivat. Ale echip se zugrăvește plin și alb, cu ochiul măsuri, prin ușoară învinețirea subțirilor mătăsuri. Icicola ei aină s-a desprins din spon și arată trupul larg în bolițiune, curăția ei de fată. Răsfiratul păr de-aur peste perini se împrăștie, tâmpla bate liniștită ca umbră viorie, și sprâncenele arcate, fruntea albă o încheie, cu o singură trăsură mâie striple în condeie. Sub cleoapele închise globii ochilor se bat, brațuri ei atârnă leneși peste marginea de pat. De-a vârstei căldură fagii, sânul nu-i secor, ai gură-i descleștată de-a suflării sa de foc. Ea zâmbindu-și și mișcă dulci, a ei buze mici subțiri, iar pe patul și la capul-i presurații standafilul. Ea vonicul s-a apropie și cu mâna să el lumpe pânza cea acoperită de un colp de pietre scumpe. Afrunseții haruri goale ce simțirile adapă, încăperile gândirii mai nu pot să le încapă. El în brațe prinde fata, peste față îi se înclină, pune gura lui fierbinte pe ei buze ce suspină. Și melul scump îl scoate de pe degetul cel mic, și apoi pleacă iar în lume străvanul cel voinic. Ea a doua zi se miră cum defilele sunt rupte, și în oglindale ei buze vede vinete și șupte. Ea zâmbind și tu se uită și potește blând din bun, zburător cu megre plete, vin la noapte pe la fură. Fie cine cu nevrerea despre fete seamă de ești, dar ea seamănă celor îndrăgiți de singuri ei, și Narcis văzându-și fața în oglindea să izvoră, singur fuse îndrăjitor, singur el îmblăjitorii.